Asigurările sunt ca centurile de siguranță. Par și incomode și inutile până ai nevoie de ele. Sunt Laurențiu Sergiu Costache, ne aflăm la Zodia Asigurărilor. Episodul are numărul 17, sezonul este cel de-al 5-lea sezon al emisiunii. Suntem sub semnul Taurului, o zodie cunoscută pentru slăbiciunile celor născuți în ea, căci sunt sceptici, sunt încăpățânați, sunt grăbiți și uneori mult prea comozi, dar și pentru calitățile lor, pentru că alteori sunt foarte harnici, loiali, familiști, buni lideri, imparțiali și inteligenți. Fiți asemenea lor, abonați-vă gratuit la canalul nostru de YouTube, o să vedeți premierele, cum este aceasta, o să revedeți emisiunile care v-au plăcut. Și pentru că suntem în luna păcălelilor, astăzi o să vorbim despre cum putem să păcălim riscurile, cu ghilimelele de rigoare. Ce riscuri ne acoperă și ce riscuri nu ne acoperă asigurările, astea din urmă ne interesează foarte mult. O altă întrebare este aceea dacă ne pot păcăli cu adevărat asigurătorii atunci când încheiem un contract de asigurare cu ei, numit și poliță de asigurare. Dacă da, cine ne apără? Și dacă cine ne apără nu-și face treaba, la cine putem apela? Cum ne păcălesc însă propriile noastre convingeri personale? Asta este de fapt elementul cel mai important. Convingerile noastre cu privire la riscurile financiare care ne așteaptă sau care ne vor lovi, fie că o le așteptăm, fie că nu. Invitatul meu de astăzi este Cristian Dorel Lăcătuș, este trainer și specialist în asigurări. De fapt, aș zice trainer specializat în asigurări. Și vreau să îți urez bine ai revenit în studioul nostru, pentru că de fiecare dată îmi face plăcere să te invit și să discutăm, pentru că totdeauna este o discuție foarte deschisă. Bine te-am găsit. Bun. Ce facem cu încrederea românilor în asigurări? Pentru că din toate păcălelile pe care le suferim, le suportăm, asta cu încrederea, nu am încredere în asigurări, e o păcăleală foarte mare. Sunt atât de multe dovezi că putem avea încredere, încât doar părerea unui vecin care habar n-are despre ce e vorba ne poate eroda. Te rog, încrederea. Da, totuși aș vrea să fiu de partea celor care, să spunem, au încredere mai puțină și să spun că e cumva justificată în ultimii ani de evenimentele care au avut loc în piața de asigurări. Și aici mă refer la, nu știu, ultimii 4-5 ani în care am avut câteva evenimente răsunătoare. Deci cumva asta îi îndreptățește să nu aibă încredere. Deci nu este exagerat să fiu mai prudent când vine vorba de o companie de asigurări și dacă vreau să-mi cresc încrederea totuși în fenomen, în domeniul asigurărilor, ar trebui să văd ce s-a întâmplat după ce acele companii de asigurări au dat faliment. Și m-aș uita dacă clienții care aveau despăgubiri de primit le-au primit sau nu le-au primit sau urmează să le primească, da? Pentru că de fapt neîncrederea aceasta generată de faptul că anumite companii au închis activitatea, au dat faliment, a putut fi compensată de faptul că fondul de garantare, cel organizat conform legii să protejeze asigurații care pot fi în această situație, a funcționat. Sigur, au fost două falimente mari unul după altul și atunci lucrurile au durat un pic mai mult cu privire la despăgubire. S-a dublat și neîncrederea. Din câte știu, încă nu s-au terminat despăgubirea. Nu s-au terminat, da. Cifrele oficiale arată că s-ar putea încheia prin octombrie anul acesta. Da. Ori falimentele au avut loc acum mai bine de 2 ani, 3 ani chiar. Da, dar asta ce mi-arată? Mi-arată că atunci când ai de recuperat o anumită sumă de asigurare, chiar în această situație o recuperezi. Deci, cu alte cuvinte, există un mecanism de protecție al asiguraților. Și ăsta ar fi un element pe care aș vrea să-l aduc în discuție apropo de cum putem să facem să ne creștem încrederea într-un domeniu, într-un fenomen de care cumva nu ne putem feri, pentru că vrem, nu vrem, asigurările, de exemplu, auto, sunt asigurări obligatorii, dacă ne referim la răspunderea civilă auto, și sunt asigurări fără de care nu putem ieși pe stradă cu mașina. Da? Și atunci e important să știm ce companie alegem, de ce anume alegem o anumită companie, care sunt factorii care mă determină să aleg o anumită companie, pentru a avea încredere că am făcut alegerea bună. Deci aici lucrăm pe direcția asta, să comunicăm, să spunem ce s-a întâmplat. Apoi mai există aspectul legat de educație, pentru că foarte multe persoane
nu știu, în afară de asigurările auto cu care sunt familiarizați și poate puțin despre locuințe, nu știu ce acoperă alte tipuri de asigurări care pot fi foarte utile și partea aceasta de educație făcută de programele pe care le organizează ASF-ul, de programa școlară în clasa 8-a, pentru că există materie care se ocupă și de partea aceasta de asigurări, după părerea mea, pe termen lung va avea efect și cetățenii, viitorii asigurați, vor ști mai bine cum să-și aleagă produsele de asigurare. Da, asta înțeleg cu încrederea și înțeleg și de unde provine lipsa de încredere. Încrederea e foarte greu de construit, se spune că se construiește în ani și se pierde într-o clipă. Atât de puternic este impactul asupra noastră, al oamenilor, așa funcționează creierul nostru. Dacă ai trecut printr-o pădure timp de 10 ani și nu ți s-a întâmplat nimic și la 10 ani și o zi treci prin aceeași pădure și ți apare un urs în față, încrederea dispare pentru 30 de ani, nu numai pentru o zi sau pentru cei 10 ani care au fost înainte. Când vorbim de încredere, vorbim și de riscuri. Când vorbim de neîncredere, de fapt, vorbim de riscuri. Cum definim riscul și cum îl păcălim cu ghilimelele de rigoare? Da. Aș defini riscul ca probabilitate de a avea loc un anumit eveniment, aș zice negativ sau cu consecințe negative și care, sigur, are un anumit impact asupra persoanei respective sau asupra unei companii, de exemplu, dacă vorbim despre o asigurare destinată persoanelor juridice. Deci, repet, o probabilitate de a se întâmpla un anumit eveniment negativ și impactul pe care acest eveniment, deci sunt două componente, îl are asupra acelei entități. Îmi dau seama, o să dau un exemplu. În fiecare an, în România, din 100 de mașini care circulă, 6 au accident. Da. Asta o spun statisticile. Ce nu reușește să spună nimeni, decât poate vreun ghicitor în stele, este care sunt alea 6. De asta, conducătorii auto, prin intermediul asigurărilor, pun banii ca într-un fel de fond care îi despăgubește pe cei care li se întâmplă. Asta este baza sistemului de asigurări. Se cheamă mutualitate. Adică oricine ar putea fi lovit, păgubit și atunci, pentru că pot fi și eu, mai caut alții ca mine, ne adunăm la oaltă. Aici asigurătorul trebuie să fie de încredere. De-aia vorbeam de încredere la... Da. Aș vrea să fac o referire la ceea ce ai spus apropo de 6 dintr-o 100. Asta arată frecvența cu care se întâmplă, da? Și e ridicată, pentru că mașinile, sigur, se mișcă unele pe lângă altele și șansa de a se întâmpla un accident rutier este mare, 6% e un procentaj mare. Și să-l compar, chiar m-am uitat înainte de asta, pentru că aveam ideea aceasta că cel mai sigur mijloc de transport este totuși avionul. Așa este. Unde frecvența cu care se întâmplă se pare că este de 1 la 13,7 milioane de zboruri, vă puteți imagina. Deci n-apuci, practic ar trebui să zbori 200.000 de ani cu avionul, scria în acest mic articol, ca să ai șansa să ai un accident de avion. Da? Deci probabilitatea este foarte scăzută. Da? Ok, când ai un accident rutier în oraș, viteza e mică, ok, severitatea, cum o numim, impactul nu este atât de mare. Da? Una medie probabil că e undeva la 6-7 mii de lei. Ăsta este, dacă vrei, impactul financiar pe care îl are un accident rutier în oraș unde ai viteză mică. Dar dacă vorbim de prăbușirea unui avion, acolo impactul este clar. Asupra persoanelor e devastator. Da? Adică șansele să scapi cu viață dintr-un accident de avion sunt aproape nule. Deci cele două elemente iar sunt componente ale riscului. Ok, frecvența cu care se întâmplă și severitatea, da? Cât de mare este impactul asupra persoanei respective. Și aici vorbim așa, de impact din perspectiva integrității fizice, da? Ăsta este un aspect, apoi de impact asupra aspectelor emoționale, pentru că persoanele pot fi afectate emoțional și sigur de impactul financiar. Și noi, cei din asigurări, ne ocupăm de acest impact financiar. Deci nu putem elimina riscul de accident, nu putem diminua partea aceasta de impact asupra sănătății, integrității și asupra, știu eu, emoțiilor persoanei respective, trăirilor sentimentale, însă putem practic elimina riscul financiar, adică să preluăm cheltuielile
pe care persoana respectivă le va avea ca să-și recupereze sănătatea sau să-și repare mașina sau să-și înlocuiască, să spunem, locuința. Asta facem noi, preluăm riscul financiar. Eliminăm, practic, riscul financiar prin prima de asigurare. De-abia așteptam să termin ce ai de spus ca să-ți spun că din accidentele aviatice, într-un accident din 10 scapă toată lumea. E foarte bine, nu-i rău. Ideea este următoarea. Accident înseamnă și faptul că s-a defectat ceva și avionul se reîntoarce. Deși nu e un accident critic, se consideră că orice formă de nefuncționare, prin corelare cu alte forme de nefuncționare a avionului, poate să ducă la efecte majore. Și atunci sunt și aterizări de urgență, la care uneori se mai produc răniri că te lovești de scaune și de pereți și de astea. Se produc mici răniri. Doar 1 din 10, din acelea foarte puține care se produc, 1 din 10 apar și decese și mai sunt acelea spectaculoase în care într-un avion cu 280 de pasageri au murit toți. Da, dar ceilalți 1,5 miliarde de pasageri au scăpat cu viață. Sigur că e de impact. Una e să moară 280 de oameni deodată și altceva este... Da, uite, accidentele auto din România. În fiecare an, deci în ultimul an au murit 1600 de oameni. Deci locuitorii unui sat, unei comune mai mari, așa. Sat mai mare sau comună mai mică. 1600 de oameni. Dacă împart la 365, rezultă că în fiecare zi mor vreo 5 oameni. 4-5 oameni mor în accidente auto. Și mai mulți sunt grav răniți. Unii rămân paralizați pe viață. Și mai mulți au răni ușoare. Pe ăștia nu-i vede nimeni. Nu ne emoționăm. Iar a avut loc un accident auto. Băi, n-a știut ăla, n-a fost atent, n-a aia, a mers prea cu viteză, era prea visător. Aș zice că ăsta e un mare noroc pentru o persoană. Nu te trezești dimineața și te ridici din pat și spui astăzi oare o să am un accident mergând cu mașina de colo-colo. Nu faci asta. Noi avem o abordare optimistă a vieții și asta e un lucru foarte bun. Mă urc la volan și zic ce probabilitate am astăzi ca să am accident. Nu se pune problema așa. Deci cred că asta e un lucru bun pentru sănătatea noastră mentală, da? Pentru activitatea de zi cu zi. Pe de altă parte, atunci când luăm decizia de achiziție a unei asigurări, noi întotdeauna ne gândim că în trecut nu ni s-a întâmplat, de ce am face achiziția de acum înainte? Avem 10 ani, 15 ani de când conducem mașina și n-am fost implicați într-un accident. Avem o locuință, poate pe care am moștenit-o, au avut-o și părinții noștri și nu s-a întâmplat nimic cu ea. Da? Și atunci luăm decizia bazată pe trecut. Și asta, dacă vrei, e prima greșeală pe care o facem și e un soi de a ne asuma niște riscuri care au o anumită probabilitate, mai scăzută sau mai ridicată, dar care au impact mare financiar asupra noastră. Și atunci aici ar trebui să facem o evaluare financiară a riscului, din punctul meu de vedere, ok? Și să vedem dacă găsim o formulă prin care să ne coste foarte puțin acel risc financiar pe care noi îl putem calcula. De exemplu, eu am o mașină acum care după 5 ani are o valoare de 17.000 de euro. Atâta e suma asigurată. Mi-am încheiat casco de curând. Ok, sunt niște bani pentru mine, n-aș vrea să-i pierd. Ultima daună pe care am avut-o, care a fost una ușoară, a costat 7.000 de lei. Deci înseamnă prima de asigurare pe vreo 2 ani. Da. Deci eu cred că merită să închei în continuare un contract de asigurare. Pot plăti 3.000-5.000 de lei, pot face rost de banii aceștia, nu e un impact major asupra mea ca persoană, da. Chiar dacă am o daună și n-am asigurare, dacă avaria respectivă costă ca să repar mașina 3-5.000 de lei, nu e mult. Dar dacă vorbim de 5.000 de euro, de 10.000 de euro, de 17.000 de euro la o daună totală, deja mă afectează foarte tare. De ce să risc? Prefer să plătesc, nu știu, 50-60 de euro pe lună, să spunem, da? Prima de asigurare este la 720 de euro pe an, ca să ne facem o idee, pentru 17.000 de euro. Luni, înseamnă 60 de euro pe 60 lună. De euro pe lună. 2 euro pe zi. Da, în condițiile în care mi-am asumat și o franciză, ca să fie mai ieftină, în ideea în care franșiza e 100 de euro, adică 100 de euro pot să plătesc din buzunar. Deci asigurarea ta ca tu să circuli liniștit cu mașina și orice daună să fie acoperită e de 10 lei pe zi. Ceva de genul, da? Și atunci eu merită să plătesc această sumă, da? Pentru că nici nu mă uit pe ce cheltuiesc 10 lei pe zi. Azi am plătit pe o copie în matriculare 5 lei, pe o copie, da? Făcută acolo, că n-am mers Costul cu ea. de oportunitate, da? Că nu ți-ai făcut-o de acasă. Exact, da. Și în condițiile acestea aș zice că, în primul rând, ar fi bine să evaluăm acest risc financiar, dacă putem, dacă nu ne ajută un
asistent în brokeraj, un agent de asigurări, un consultant, și el ne spune cam de atâția bani ați avea nevoie în această situație, da? Și să găsim soluții ca să plasăm acest risc în altă parte. Ok, nu putem decide ca un fenomen natural, pentru că sunt anumiți factori care generează riscurile respective. Dacă vorbim de un accident rutier, o persoană care circulă zi de zi, nu știu, București-Ploiești, face naveta cu mașina, ok, are un risc ridicat față de o persoană care, nu știu, călătorește cu trenul, da? Sau o persoană care, sigur, nu călătorește deloc, care are serviciu în București și merge cu mijlocul de transport în comun sau pe jos. Deci, riscul, probabilitatea e mai mare la cel care merge cu mașina. Și eu pot evalua acest risc și pot vedea cum pot diminua. Ok, călătoresc cu trenul, dacă vreau să fiu comod, nu, călătoresc cu mașina. Vreau să am viața mea, sănătatea mea, integritatea mea fizică protejată, am posibilitatea să fac o poliță, o asigurare de viață sau măcar o poliță de accidente, care mă costă foarte puțin, da? Comparativ, de exemplu, cu un casco. Vreau să am și mașina protejată, pot să fac o asigurare casco. Da? Deci genul ăsta de abordare e o abordare rațională. Abordarea irațională, apropo de convingeri care ne încurcă și ne păcălesc, da? Nu știm cine ni le-a integrat, da, în modul nostru de a gândi. E vorba de, nu știu, poate educația pe care am primit-o, poate discuțiile din jur, poate neîncrederea generalizată în instituții ale statului. E o perioadă. Dar noi nu mai avem încredere în medici, nu mai avem încredere în profesori, nu mai avem nevoie în instituțiile statului, în parlament, în armată, în guvern. Ori asta cumva... E foarte interesant că avem însă foarte multă încredere în percepțiile noastre care sunt eminamente subiective. Da. Adică noi credem că ce credem noi așa este, dar nu credem în părerile specialiștilor, experților, oamenilor de știință, doctorilor și așa mai departe. Asta ne strică treaba, cumva. Noi avem acces la informație. Instituțiile sunt obligate să ne furnizeze informații cu privire la riscul comercial pe care ni-l asumăm atunci când încheiem un contract, pentru că un contract de asigurare e un contract comercial până la urmă, da? Între două entități, persoana fizică și compania de asigurări, sau persoana juridică, SRL-ul, SA-ul și compania de asigurări. Și eu pot evalua cât de riscant comercial este acel contract, adică dacă acel contract nu va fi respectat de compania de asigurări, sau să văd care sunt condițiile în care o plată pe care o aștept nu se întâmplă pentru că era stipulat în contract să nu se întâmple. Anumite riscuri care sunt excluse, da? Cum ar fi, de exemplu, riscul de război, dau un exemplu, da? Și să diminuez pe cât posibil riscul financiar la care sunt expus. Și asta se face cu ajutorul unor specialiști. Vorbim de colegii noștri din asigurări. Da? Deci ne încurcă foarte mult convingerile și eu personal, dacă aș fi în situația în care aș fi client, pentru orice tip de serviciu financiar, aș încerca să văd ce soluții de informare am. În afară de specialistul cu care discut. Mă refer, de exemplu, la o persoană care lucrează la o bancă și vreau să iau un credit. Să văd, e riscant sau nu e riscant să iau acel credit. Da? Pentru că noi vorbim de niște riscuri legate de integritatea noastră fizică, de niște riscuri financiare, dar sunt diferite tipuri de riscuri la care suntem expuși ca persoane. Și putem cere informații de la cel care ne furnizează serviciu, de la autoritățile care supraveghează instituțiile respective, astfel încât să ne creștem prin informare încrederea în produsele respective. Ce înțeleg eu de la tine, din tot ce ai vorbit până acum, este că de fapt noi nu putem elimina riscurile din viața noastră și că singura soluție este să le punem în cărca altora. Putem avea cu ghilimele de rigoare, adică cărca altora ar fi companiile de asigurare care iau bani și de la mine și de la tine și de la alții și îl despăgubesc pe cel căruia îi se întâmplă. Unul din aia 6, cum era cazul cu mașina. Deci riscurile nu le putem elimina și avem de fapt două opțiuni. Să le suportăm noi integral dacă se întâmplă, deci ăsta este un joc extrem de riscant, și al doilea, să căutăm o soluție cu ajutorul unui consultant adresându-ne unei companii sau altei companii de asigurare. Acolo mai e vorba și de niște așteptări. De exemplu, clienții în marea lor majoritate nu citesc nici condițiile de asigurare, nu citesc nici ce este asigurat, zice, eu dacă tu plătești suma aia, zice asigurătorul, eu îți dau despăgubirea aia pentru și urmează o lungă listă de riscuri. Mai e un capitol care se cheamă excluderi.
Dar spune așa, nu o să-ți dau niciodată bani, chiar dacă tu ți imaginezi că ar fi să-ți dau, pentru asta. Da. Ălea se cheamă excluderi. Eu la ălea m-aș uita prima dată. Pentru că oamenii își fac... De exemplu, există asigurare care se cheamă full casco. Omul zice, full casco înseamnă că orice mi se întâmplă, ăștia plătesc. Plătesc orice, mai puțin excluderile. Dacă nu citești excluderile, pe urmă te duci la asigurător și spui, ce faci? M-ai înșelat, mi-ai înșelat așteptările mele. Mă rog, asta cei pașnici și emoționali. Unii sunt chiar... Deci nu putem elimina riscurile din viața noastră. Nu avem suficienți bani. Asta este situația pe care vreau să ți-o prezint. E un studiu de caz. Nu avem suficienți bani să ne facem asigurare pentru orice. Viață, sănătate, locuință, mașină, casco, RCA și așa mai departe. Cum alegem ce riscuri transferăm asigurătorului contra unei sume numite primă de asigurare și ce riscuri reținem în sarcina noastră? Sau dacă le trecem pe toate la asigurători, cât îi lăsăm lui, cât ținem noi? Apoi, uite, un exemplu e cel legat de casco pe care ți l-am dat. Casco, asigurarea mea casco. Am decis să am și o franșiză, adică partea din despăgubire pe care o suport eu, o plătesc eu la orice eveniment asigurat, tocmai pentru a-mi diminua prima de asigurare. Cu alte cuvinte, dacă vorbim de casco, putem alege ca noi să plătim o parte din despăgubire când se întâmplă. Să zicem că despăgubirea costă 1000 de euro, da, și eu suport 100, compania de asigurări 900. Da. Și atunci scade prima de asigurare. Scade prima de asigurare. Okay. Asta este o modalitate. A doua modalitate este să aleg acele riscuri care într-adevăr mă destabilizează financiar. De exemplu, dacă e 100 de euro nu te destabilizează financiar, dar 1000 de euro da. Da, mă pot gândi, de exemplu, la echipamentele electronice din casă. Pot scoate, să nu asigur echipamentele electronice. Ok, valorează câteva mii, nu e mare lucru, da, nu îmi pun problema, pentru că asigurarea pentru echipamentele electronice poate fi un pic mai scumpă, da? Și atunci nu le asigur pe acelea. Dar dacă se întâmplă un incendiu, un cutremur, da, o inundație de la vecini, o răspundere civilă față de vecinul meu, pe alea da, pentru că sunt sume mari, țin neapărat să le cuprind. Dacă vorbim de asigurările de sănătate, că ar trebui să fie la modă, după părerea mea, da? Avem deja un sistem destul de bine dezvoltat în România de servicii medicale private și putem acoperi și servicii medicale în străinătate, în spitale și clinici din străinătate, da? Acolo m-aș uita la acele riscuri care necesită sume mari de bani, cum ar fi afecțiunile grave. Da? Sau m-aș uita la asigurările de viață care acoperă invaliditatea permanentă, da? Pentru că nu mai pot munci. Și atunci nu aș plăti pentru, am mai spus treaba aceasta, pentru asigurările care mi-acoperă consultații și investigații medicale în ambulatoriu. Le pot suporta tu singur. Da, le pot face. Deci da. e cad în sarcina ta. Da. Și îmi iau o sumă mare de asigurare la afecțiuni grave. Îmi iau o sumă mare, de exemplu, la invaliditate permanentă. Cumpăr o sumă mare de asigurare la deces. Cumperi o sumă mare la intervenții chirurgicale. La intervenții chirurgicale, poate pentru spitalizare, da, dacă vreau să fiu internat într-un spital privat. Da. Dar cheltuieli pe care le pot suporta 300-500 de lei o consultație, nu știu, investigații mai bune, da, nu le acopăr pentru că costă mult, pentru că frecvența este mare. Și șansele ca să se întâmple accesarea acelui serviciu medical sunt mari și atunci compania pune prețurile mai mari. E normal să fie așa. Am primit o întrebare care de fapt sunt 3 întrebări. Ce riscuri acoperă o asigurare de sănătate? Pe urmă am ce riscuri acoperă o asigurare de viață, ce riscuri acoperă o asigurare de locuință. Probabil că cine m-a întrebat a înțeles cum e cu casco. Apropo de asigurarea casco, aici vă dau un exemplu de risc care nu se asigură. Dacă o zonă este inundată în urma ploii, șoseaua, să zic, are o adâncitură, așa, și adâncitura aia se umple de apă și eu intru voluntar cu mașina în acea apă care trece de botul mașinii și afectează motorul și interiorul și așa mai departe, intrarea voluntară în apă nu se despăgubește, este la excluderi. Asta e ceea ce nu se asigură. Și acum revin la invitatul meu. Ce riscuri acoperă o asigurare? Pe scurt. Da. Asigurarea de sănătate, asigurarea de viață, asigurarea de locuință. Ok. La asigurarea de sănătate am spus deja despre afecțiunile grave. Adică boli grave cum ar fi cancerul,
un infart, boli anumite grave, boli neurologice. Intervenții chirurgicale. Da. Apoi, intervențiile chirurgicale, apoi zilele de spitalizare. Atenție, chirurgical este și din accident și din Da, vorbim și de boală, accident da? și de boală. Clientul poate opta numai pentru accident și atunci e mai Sau ieftin. numai de boală. Sau numai de boală, dar Atunci e puțin mai scump. da, cele boale sunt mai scumpe, da. La asigurările de viață avem acoperit așa. Riscul, dacă ne referim la riscuri, mi-a plăcut mie asta de când eram eu agent pe vremuri, acum 20 ceva de ani, riscul de a trăi prea puțin. Da? Când ai dependenți copii, da, care depind de tine, e important, da, să ajungi să îi duci, știu eu, până la o anumită vârstă. Da, știi că există și riscul de a trăi prea mult. Riscul de a trăi prea mult, da. Vorbim de pensie. Să ai Da. o pensie mică, să te trezești cu 30 până la 100 de ani și să nu te descurci cu banii. E un risc pe care îl acoperim printr-o asigurare de pensie, da? Și riscul de a trăi în condiții nedorite, adică atunci când se întâmplă o invaliditate permanentă sau o boală, da, și nu ai bani ca să-ți recuperezi sănătatea sau să poți să-ți duci viața mai departe în noile condiții nedorite. Asta la viață. La locuință, ok, se pot întâmpla anumite riscuri care au la bază fenomenele acestea catastrofale, le știe toată lumea. Cu tremuri, inundații, alunecări de teren. Apoi mai sunt incendiile, exploziile, apoi mai sunt anumite avarii care se pot întâmpla în locuință, cum ar fi, de exemplu, inundațiile care sunt generate de instalația de apă. Pot fi acoperite bunurile din casă la aceste evenimente de care am vorbit. Furtul. Pot fi, da, furtul, vandalismul, asistența tehnică. Asta este o asigurare la care se face multă propagandă în ultima vreme, pentru că e greu să găsești repede meseriaș dacă ai o defecțiune. Și, Da, chiar am avut o emisiune pe tema asta recent. Exact de asta era legat de asistența tehnică la domiciliu și asistența tehnică auto. Și eu am avut o experiență de curând la ușa de intrare din spate, e o ușă de tip termopan, s-a stricat încuietoarea, nu mai puteam închide ușa. Și n-am avut genul ăsta de asistență tehnică inclusă la asigurare, nu m-am gândit, da? Și m-a căutat un meșter. Am căutat un meșter care, din fericire, a venit foarte repede, nu puteam să stăm cu ușa deschisă, trebuia să mai și plecăm de acasă. A doua zi dimineața persoana respectivă s-a prezentat și intervenția a costat 250 de lei. O asigurare din această asistență tehnică e undeva la 60-70 de lei pe an, cel mai mic pachet, da? Adică, ok, puteam să am mai multe intervenții în banii aceia. Deci puteai să te asiguri pe 4 ani din banii aia. Asta așa ca o informație care e proaspătă, că s-a întâmplat de curând. Doar că tu nu ți-ai imaginat că se poate strica încuietoarea de la ușa din... Da, da. Și cam astea ar fi în mare acoperirile pe care le avem. Într-o asigurare de locuință, într-o asigurare de viață și într-o asigurare de sănătate. Bun. Ce riscăm, cu ghilimelele de rigoare, atunci când cumpărăm o asigurare? Deci când nu cumpărăm o asigurare, riscul este că noi vom suporta toate daunele, indiferent cât de mici sau de mari sunt ele. Când ne cumpărăm o asigurare, ce riscăm? Păi, riscăm cu ghilimele de rigoare să fi plătit degeaba, că așa gândesc clienții noștri. Zic, Dorele, plătesc degeaba de nu știu câți ani și nu s-a întâmplat. Păi nu e degeaba, pentru că e practic ceea ce ai cumpărat cu ghilimelele de rigoare, e sentimentul de siguranță pe care îl ai. Da? Noi plătim taxe și impozite pentru, nu știu, liniștea publică, da? Ok, nu ne punem problema ca un polițist să intervină când avem o problemă, da, așa în fiecare zi, nu stăm să ne gândim, oare o să intervină poliția dacă mi se întâmplă? Dar e un serviciu public pe care îl plătim prin taxele și impozitele plătite, da? Plătim, Dar dacă se întâmplă, te aștepți să-l ai. Da, te aștepți să ai siguranță, să poți merge pe stradă noaptea și să nu te atace nimeni și se întâmplă lucrul acesta pentru că instituțiile funcționează în direcția asta. Deci ai sentimentul de siguranță care vine din faptul că dacă se întâmplă ceva, ai banii asigurați. Aș vrea să fac o referire la riscurile pentru companii, pentru că noi aici am vorbit în general de persoane fizice. Da? Așa este. Dar procesele de muncă pe care le desfășoară persoanele din companiile respective generează riscuri. Relațiile comerciale generează riscuri. Tu ai de furnizat, de exemplu, un produs unei alte companii și dintr-un eveniment asigurat nu mai poți produce acel produs. Da? Știu că mai e și riscul de neplată, adică eu îți dau ție marfa pe care o produc și tu zici că mi-o plătești la 90 de zile și nu mi-o plătești pentru că tu n-ai apucat să o vinzi. Și... Da, deci există și riscurile cibernetice, adică sunt foarte multe riscuri în zona de societăți comerciale care merită
plasate unei companii de asigurări. Da? Adică ce riscăm atunci când cumpărăm o asigurare este percepția că am plătit banii degeaba dacă nu ni s-a întâmplat riscul. Da. Deși asta e doar o chestie de statistică. Putea foarte bine să ni se întâmple. Putem să plătim. Cineva făcuse un calcul. Știi că la un moment dat a ars o parte din Catedrala Notre-Dame de la Paris, care e cel mai vizitat obiect, cel mai vizitat loc, cea mai vizitată clădire din lume. Da? Bun. A ars o parte din ea, au restaurat-o, a costat enorm și a făcut cineva un calcul că dacă ar fi plătit asigurarea, catedrala are vreo 1400 de ani, nu, mai puțin, vreo 800 de ani. Dacă plătea 8000 de ani asigurarea, de-abia atunci ar fi acoperit costul reparației. Din orice poziție ne-am uitat, prima de asigurare, prima de asigurare este mult mai... Deci un risc pe care ni-l putem permite și pe care merită să ni-l asumăm. Da? Acest risc nu trebuie păcălit. Da? Haideți să ne asumăm riscul de a plăti prime de asigurare și să nu avem parte de evenimentele asigurate pe care am plătit. Adică să trăim liniștiți, să ne vedem de treabă. Da? Mai avem câteva minute până la finalul emisiunii. Cum ne păcălesc convingerile noastre personale cu privire la riscurile financiare, de exemplu? Nu, ni se pare că de multe ori trăim de pe o zi pe alta, de pe o lună pe alta și ne așteptăm să nu ni se întâmple nimic rău, nimic neplăcut, nimic costisitor și mergem înainte așa. Și nu avem rezerve financiare. Astea ar trebui să fie 3 până la 6 salarii. Rezerve pentru cazuri mai grave, care trebuie să fie de tipul 2-5 ani. Sigur, ca să faci rezervele astea, tu trebuie să lucrezi 3 până la 6 luni să pui salariile deoparte sau 2-5 ani să pui salariile deoparte sau poți să închei o asigurare. Cam așa funcționează lucrurile. Da. Dacă ți iei asigurarea astăzi, ea funcționează începând de mâine. Dacă tu stai să strângi banii, că ești tu mai bun și mai tare și mai puternic, așa, durează luni sau ani de zile. Da, eu nu le-aș pune într-o alternativă, adică ori asta, ori asta. Le-aș lua împreună și aș zice așa, pe amândouă. De azi înainte, începând, ok, pun o sumă de bani, atâta cât îmi permit deoparte, pentru niște obiective pe care pot chiar să le stabilesc împreună cu un consultant financiar, pentru că ei sunt specializați și ne pot ajuta să facem o planificare pe termen lung. Sunt diferite companii private acum care fac tot felul de programe educative. Găsești pe TikTok programele respective, pe Facebook, da, pe YouTube. Deci te învață toată lumea cum să economisești și ce să faci cu banii și cum să-i pui deoparte. Și în același timp, aș începe și un program de transferare a riscului financiar cu companiile de asigurări. Adică tu ai începe să pui bani deoparte, să-ți creezi propriul tău depozit de urgență sau de situație critică. În același timp ți-ai face o asigurare pentru riscul respectiv. Și ce e foarte interesant la asigurările de viață cu fonduri de investiții, că noi am mai vorbit despre ele, da? Acolo am ambele valențe. Am și partea de sume mari în cazul unor evenimente nefericite, o invaliditate permanentă, Doamne ferește de altceva, da? Intervenții chirurgicale, afecțiuni grave, le pot pune pe toate. Da? Dar am și componenta de economisire-investiție și am posibilitatea de a retrage parțial bani din acea asigurare. Atunci când am acea urgență, fondul acela de 3-6 luni, îl pot constitui acolo. Dacă am noroc și n-am nevoie de el, banii mai și produc, mai și lucrează pentru noi. Da? Produc niște randamente care sunt destul de mari. De lei acolo, te trezești că ai 1112. Deci îmi țin fondul de urgență undeva unde și produce ceva, de exemplu. De asemenea, ok, asigurarea funcționează în general pentru evenimente negative, am zis mai devreme, da? Dar pot fi situații în care nu am acoperire pe asigurare, cum ar fi, ok, pentru o perioadă n-am serviciu, da? N-am de lucru și dacă eu am în fondurile acelea de investiții niște bani, de acolo pot să fac niște retrageri parțiale în perioada respectivă ca să, nu știu, acopăr cheltuielile curente. Da, să știi că asigurarea, uite, de exemplu, asigurarea de viață, că mi-am adus aminte acum, este și pentru situații fericite. Am un copil, fac o asigurare de viață pentru mine, de care beneficiază copilul, cum se cheamă, pentru studii, dotă și așa mai departe. Iar în cazul în care eu mă îmbolnăvesc, nu pot să plătesc, mor, nu pot să plătesc, copilul la vârsta de 18, 20, 25 de ani, când stabilesc eu cu asigurătorul, va primi o sumă de bani, deși eu n-am mai contribuit acolo. Adică
E și o asigurare de viață, este și o chestie... Bun, supraviețuiesc și eu, supraviețuiește și copilul, amândoi suntem fericiți și vine un moment și mai fericit, se termină perioada de asigurare și eu primesc banii respectiv plus o eventuală fructificare. Ca să fiu cinstit până la capăt cu clienții noștri, potențialii clienți, dacă aș pune doar banii undeva într-un model de economisire-investiție și n-aș mai avea partea de cheltuială pentru asigurare în caz de deces al părintelui, la finalul perioadei are și mai bine varianta de asta doar cu investiția. Dar asigurarea are avantajul pentru că, marele avantaj, și aici se face diferența, eu în prima lună am plătit niște bani care au elementul de economisire pentru copil, dar imediat din luna respectivă am și suma mare de asigurare pentru protecția copilului în cazul în care părintele decedează. Da? Și atunci ăsta e avantajul mare, pentru că altfel, dacă mă refer strict la randament, poate că merită să cumpăr niște fonduri mutuale. Da? Tu cunoști vreo persoană care lună de lună pune bani deoparte? Că eu încă nu știu niciuna. Da, eu cunosc persoane care fac treaba aceasta. Multe? Da. În jurul meu să zicem că sunt câteva persoane care fac treaba aceasta. Niște excepții. Ce este foarte important și aici iar aș sugera părinților să facă lucrul acesta, să informeze copiii când au un contract pentru ei. Da? Okay. Să le spună copilor, uite, ai treaba asta. Sau dacă au posibilitate, părinții se gândesc numai la asigurări de tip dotă sau studii. Dar există contracte de asigurare unde persoana asigurată poate să fie copilul de 16 ani. Și contractul poate fi transferat de la părinte către copil în momentul în care copilul are 24-25 de ani. Okay. Și să-i spună copilului, uite, ai contractul ăsta, îți pun 200 de lei pe lună, te poți uita să vezi ce e acolo, mai pune și tu 50, dacă mai pui tu 50, îți mai pun și eu 100, adică să-l angrenezi și pe copil în zona asta de educație, printr-un gest foarte concret. Întrebarea zilei. Eu m-am asigurat cât de mare e riscul să fiu păcălit de compania de asigurări și să nu primesc despăgubire. Da, aș zice că există un risc. Da. Există și în domeniul bancar, există peste tot. Da. Peste tot. De întârzierea plății despăgubirii, nu neapărat de neplata despăgubirii. Dacă clientul este îndreptățit, noi nu vorbim de riscuri care nu sunt asigurate, deci sunt la excluderi, da? Că alea n-au cum să fie plătite. E un risc care e deja asigurat. Da, deci noi vorbim de un risc asigurat. Deci dacă compania respectivă nu plătește, da, pentru că e în faliment, am vorbit deja de fondul de garantare. Dacă vorbim de o rea intenție a companiei de asigurări, să spunem, o persoană consideră că nu trebuie plătită acea despăgubire, eu am un contract comercial și pot folosi, ok, reclamația, pentru că am spus, avem odată comisii de mediere la ASF, putem face reclamație la ASF, putem da în judecată compania de asigurări. Pentru că condițiile de asigurare sunt clare. ASF-ul fiind autoritatea de supraveghere financiară. Și atunci sunt protejat de anumite mecanisme. Deci, practic, poate să-mi întârzie despăgubirea, nu poate să facă un abuz, pentru că am un contract comercial. Iar dacă îmi plătește mai puțin, iarăși pot să intru pe mediere, pot să intru pe reclamație la autoritatea de supraveghere sau pot să mă duc în instanță cu compania. Da. Riscul de neplată, deci este mic, minuscul, aproape inexistent. Eu zic că dar se pot produce întârzieri în situații cum a fost falimentul Astra, Carpatica, City, de aceea Euroins. E bine să alegi companii de asigurări. La noi în România sunt grupuri foarte mari, companii foarte mari, foarte solide, care îndeplinește niște condiții și poți verifica condițiile de solvabilitate, dacă au fonduri puse deoparte pentru plata despăgubirilor, ce fel de reasigurare au, din ce grup fac parte. Adică tu zici să nu mergem la companii care îți spun că au doar cel mai mic preț. Am ajuns la finalul emisiunii noastre de astăzi. Aș mai fi discutat foarte multe lucruri cu invitatul meu, Cristian Dorel Lăcătuș, trainer specializat în zona asigurărilor, a fost și în vânzări timp de 30 de ani și chiar știe despre ce vorbește. Are și propria lui companie de training. Sunt Laurențiu Sergiu Costache. Ne aflăm la Zodia Asigurărilor. Săptămâna viitoare, la aceeași oră, vă promit să revin cu un episod cel puțin la fel de interesant. Până atunci, abonați-vă și la canalul nostru de YouTube. O să revedeți emisiunile care v-au plăcut, cum probabil este și aceasta. O să vedeți și premierele pe care o să le avem în fiecare săptămână. De aceea, până joia viitoare, la ora 17:05, trecute fix, vă reamintesc că asigurările sunt precum centurile de siguranță. Vi se par și incomode, vi se par și inutile, până aveți nevoie de ele. Rămâneți pe Canal 33 pentru că urmează colegii mei care v-au pregătit emisiuni tot mai interesante.